El fiind lui, deci ne putem să pronunțe și ca să aibă text fără râ, și-a făcut singură poezie la care nu contează literarul. Ca să nu fie, să nu-l depisteze ea că nu are pronunție bună. Să vorbesc mult. Ce face omul de cultură? Se pervertește, e nemernic în felul lui, dar ce să-i faci? Te-ai încălzit? Fără nemernicie asta. M-am încălzit prea tare, mi-e somn. N-am fi... Ce suntem dacă nu? La căldurea, păi, poate, da. Stau la sobă aici. Suntem niște mitomani, că zice, ce ești mitoman? Păi suntem mitomani. Păi dacă ești uniform, dacă afirmi una și bună, nu devii plictisitor. Dragii mei, nu mă puneți în părere. Trebuie să te și contrazici din când în când. Te rog să mă contrazici ca față la doar. Trebuie să te contrazici din când în când. Da, pe tine însuși. Altfel nu ești interesant. Luăm oglinda lui Coriță și ne contrazice mânia. La noi se obișnuiește și a te contrazice din când în gând. Frumos. De când până când. Hai, George, dă-ți drumul. Putem să termin. Câte o poezie fiecare, că deja e târziu. George, rondelul plecării. Hai cu rondelul plecării. Da, domnul așteaptă de mult. Păi ce să mai spun rondel dacă Ion a citit rondelul? Mai păi citește un rondel de-a lui Ion. Dar ar fi fost frumos o concurență, așa să nu, spunem. Eu aș vrea să mulțumesc pentru cartea aceasta, Ferestre în oglinz, poetului George T. care a tehnologizat cartea. Da, domn profesor, nu și să... poetului Robert Toma, no, care m-a făcut o prefață și m-a ajutat și la am muncit și pe texte cu corectura aceea, absolut necesară. Deja Toma, Robert, bă, dar ce bun e vinul ăsta. E prea bun. Și mi s-a spus, cunoașteți pe Toma, Robert? Stai din a mea cu alte cuvinte. Pentru că ați văzut ce reacție a avut legat de rondel. Da, da. Da, aș vrea să îi dedic un pătrățel. Rondelul unui tei. Așa. S-a îndrăgostit un tei de tinerețe, reînflorind nepotolite fire care îndemnau prin ploi visuri mărețe să ceară poeziei nemurire. Alte iluzii vrând să mai răsfețe, precum rondelui nins în devenire, s-a îndrăgostit un tei de tinerețe, reînflorind nepotolite fire, din basmul fără bătrânețe, cel parcă însetat să se inspire, ajunsa peste ani cu plete crețe, da, să-și sărute clipa ca un mire, s-a îndrăgostit. Uite ce pete crețeare. Nu vreau să-l critic la ora asta, că... Da, da, e superb. Foarte frumos. Nu vreau să-l critic. Da. Îl tăvălește cu barba, dar nu mai este. Îl albește. Abia acum îmi dau seama ce frumos ești. Că plec, nu? Filmați-l și fotografiați-l. Cu pete crețeare. Nu se știe. Dar până acum ce ați făcut? Că n-am de gând să dau colțul. Am dat la căldură. Puteți să treceți și la altfel de versuri? Da, uite, domnule. Vă rog frumos. Hai să te ascult. Deci câte o poezie de fiecare. Că deja